Chiar dacă nu a mai avut întrecere, atletul Daniel Budin nu a luat vacanță. Sportivul s-a antrenat zilnic pentru cele mai importante concursuri ale anului și a mers și într-un cantonament cu lotul național. Iar acum, până pe 1 mai, se pregătește la malul Oltului, alături de antrenorul său, Daniel Bărbuții. În ultima perioadă am avut o cerere de cantonament la Constanța cu lotul național. M-am prezentat o săptămână. Au intervenit unele mici schimbări în programul meu de antrenament. Antrenorul meu nu a acceptat aceste schimbări și a preferat să mă ceară înapoi acasă să mă antreneze dâns să mă supravegheze. În această pauză competițională, Budin a încercat să se recupereze, ținând cont de accidentările suferite, care i-au cam pus probleme în ultima perioadă. Genunchi nu am ce să-i fac, doar să întărez masa musculară și să trag de el. Am avut, după concursul din Turcia, am avut o ruptură fibrilară pe coapsă, dar în urma fizioterapiei și puțină pauză de relaxare, mi-am revenit. Atletul slătinean intră în competiție pe 16 mai la Pitești, unde este posibil să participe la ștafeta de 4 ori 100 de metri pentru facultatea din Craiova, al cărei student este, și la proba de 100 de metri. E o perioadă mai grea pentru mine, am avut și pauza și am stat mai mult pe încărcătură, dar vreau să-mi egalez oarecum timpul de anul trecut. După care să urmeze un concurs pe 24 mai internațional, să vă desfășurați la Pitești. Acolo va fi selecția pentru Cupa Europei. Acolo îmi doresc să-mi bat timpul de anul trecut, să fac un timp mai bun. Care este acesta? 10:51 pe 100 de metri. În prima parte a acestui an, Budin a reușit să cucerească două titluri de campion național.